Închide ușa, David. Dobra, jest git. Și Git jest? Jest git? Și pe nebuna. To iau. Și Dobra, jest dacă git. apare Scuze, ce-i fric, știi? Da, Abel jest git. În păcărături ale Odnieś. Ți-am cumpărat, le duc acum. Da, că le iau eu, Auzi, știi? dar banii cum ți le dai 50 de lei? Că banii trebuie să dau în fața lui. Ole. Lasă că el știe care treaba, poți să dai normal mie bani. Dă mie normal mie bani. Dobra, Dă jest mie git. normal. Abel jest git. Că el știe care treaba. Pireții dawaj tam? Można pani mu dać. A jest git. 4 milioane. Nu, 4. Jesteś siar. Abel jest git. Ale ja ryba. Ale co ty kurde? Ce mangi? Încă e grotaca. Ile? 350. 350. Încă unul. Starce, că Bala. n-am ce. Abel. Mulțumesc! Mulțumesc frumos, ale dă încă unul, nu, stai. Ăsta-ți dau și dai mie un milion. Nu, acolo ai ajuns. Foarte bine! Nu, că m-am de ținele. Ile masz? Mai ia de cheșcara ceva. A myślisz? Kobiece kutawe. Păi ce ca te... Să-ți aduc alea, hai cu mine să-ți aduc alea. Stai, iau unul. Ej, zgit! Afară, Git jest. Dobra, super. facem poză, îmbracă-te e cald, că afară e frig. Dobra. Abel jest git. Ale nu face camerează aici. Nu nagrywa was wszystko. Dobrze ci tak. To nagrywa, chcecie mieć na pamiątkę. Tak. Chcecie pamiętać. Ce faci, bă? La cap. Będzie sobie puszczać. Jak będziecie Masz tu? Lasă că fac cumva, știi? Ja ci pomogę to. Dacă fac cumva. No. Ja ci Abel pomogę. Wiesz? Aici ai numai dulciuri. Bine. Și aici, Petre, ai mâncare, ai lapte. Țigări ai cumpărat mie? Ți-am luat o pacă de țigări. Unde? Aici. Acolo ți le-am pus. A, e aici? Unde-i dulciurile, cred? Bine, bine. Unde-i dulciurile? Bine. Bricheta mea unde-i da? Aici e la mine. Doar Dobra, dileci, nakidacim. Ia, ți-am luat două, acolo ai. Așa să mergem afară, tot să dau afară, știi?